și mărirea fecioarelor, veselia cea lină a maicilor, înțelepciunea și învățătura pruncilor, cărmuitoarea săracilor și a vădugelor, împrechemite celor goi, sănătate celor bolnavi, izbăvire celor omiți, liniște celor de pe mare, liman bun celor învitorați, popoțitoare de ostenite celor rătăciți, mergere ușoară celor călători, odihnă bună celor osteniți, acoperământ și scăpare celor asupriți, nădejde celor fără de nădejde, ajutătoarea celor lipsiți, celor săraci și bogăție nepuținată, celor întristați de apurea miere, celor pe care nu iubește nimeni iubire cu smerenie, celor păcătoși mântuire către Dumnezeu, tuturor creștinilor îngrădire tare, ajutătoare nemiluită și folositoare, prin tine cel nevăzut s-a făcut văzut, pentru care aducem rugăciune ție, noi orbii tăi, Doamna noastră. O prea milostivă împărăteasă a lumii cele înțelegătoare și preamărite, care ai născut pe Împăratul nostru, Hristos, Dumnezeu, Cel ce dă viață tuturor, ceea ce ești mărită de cele ce vești, minte îngerească, stea cu totul luminoasă și mai sfântă decât toți Sfinții, împărăteasă a împăraților, stăpâna tuturor făpturilor, fecioară încuviințată de Dumnezeu, mireasă nemintită, palata al vrea Sfântului Duh, scaun de foc al nevăzutului Împărat, chipul ceresc purtător al Cuvântului Lui Dumnezeu, căruța cea în chipul focului, odihna Dumnezeului Celui Viu, zevistirea negrăită a trupului Lui Hristos, cuibul vulturului ceresc, turdureaua cea cu bună crescuire, porumbița cea prea bună, lină și fără de răutate, Maică iubitoare de fii adâncul milelor, picătura care risipește mânia lui Dumnezeu, adâncimea cea nemăsurată, taina cea negrăită, minunea cea neștiută, minunea nespusă. Biserica nefăcută de mâna omenească a lui însuși Împăratului tuturor veacurilor, tămâia cea cu bun miros, veșmânt cinstit, porfire de Dumnezeu țesută, rai sufletesc, odrasla pomului celui de viață purtător, floarea cea prea frumoasă care a înflorit nouă veselia cerească, struburile mântuirii noastre, paharul Împăratului Ceresc, pentru care s-a adresat de la Duhul Sfânt vinul harului celui nepuținat, solitoarea legii, începătura credinței cele adevărate a lui Hristos, turnul cel împlinit pe ira ereticilor, sabia mâniei lui Dumnezeu împotriva tuturor celor nelegiuiți, îngrozirea diavolilor, miruința războaie, păzitoarea adevărată tuturor creștinilor și lumii încredințată mântuire. O, într-o tot milostivă, Doamnă Fecioară, stăpână născătoare de Dumnezeu, auzi-ne pe noi ce ne rugăm ție și arată mila ta poporului drept credincios. Roagă pe Fiul tău să ne izbăvească de tot răul și păzește locașul acesta și toate orașele și satele, și părțile creștinești și pe tot poporul cel binecredincios, care scapă și cheamă numele Tău cel Sfânt, de toate nevoile, de boală, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea Domnului asupra noastră și de războiul cel dintre noi, de toate durerile și de toate necazurile, ca să nu fie împuținați robii tăi, nici cu răd, nici cu îngrozire, nici cu moarte, nici cu dreaptă mânia lui Dumnezeu, ci păzește și mântuiește cu mila ta, Doamnă, ceea ce te rogi pentru noi și pentru buna întâlnirea văzducului, pentru vremea ducătoare de roatele cele de folos, pe care nouă le dăruiești, ușurează, ridică și mântuiește, stăpâne prea milostivă, născătoare de Dumnezeu prea lăudată, de toate nevoile pe cei ce suntem primești, adu-ți aminte de robii tăi și nu trece cu vederea lacrimile și suspinarea lor, cine înnoiește pe noi cu bunătatea ta, ca să ne mântuiem cu mulțumire, aflându-te pe tine ajutătoare, milostivește-te, Doamnă prea curată, spre ajutorul poporului celui necredincios. Nădejdea noastră adună pe cele risipite, pe cei rătăciți pe care povățuiește, pe cei căzuți de la dreapta credință, iarăși la credință întoarce, pe cei bătrâni sprijinește, pe cei tineri învață, pe cruci rănește și preamărește pe cei ce te preamăresc, dar mai ales văzește Sfânta Biserică a Fiului Tău și oferește într-o lungime de zile. O milostivă și prea durată părăteasă
fața cerului și a pământului, născătoare de Dumnezeu, purura fecioară, miluiește-ne cu mijlocirea ta poporul precredincios și toată precredincioșia creștinească. Păzește-o sub acoperământul milei tale, apără pe ea, cu cinstitul tău acoperământ și roagă pe Hristos Dumnezeul nostru, pe care l-ai Iisus de fire l-ai întrupat, să ne încingă pe noi cu putere de sus, ca să ne putem apăra contriva vrăjmașilor noștri văzuți și nevăzuți, ce se obștesc asupra noastră. Miluiește și mântuiește cu rugăciunile tale, Maică, pe biserica noastră, pe poporul binecredincios ce se închine icoane tale, caută spre noi toți cu folosința cea, cea prea milostivă, ridică-ne pe noi din adâncul păcatelor și ne luminează ochii inimii spre căutarea mântuirii. Milostivă fii nouă aici, iar acușătorul județ, pe Fiul tău pentru noi roagă, pe cei ce s-au mutat într-o dreaptă credință din această viață cea veșnică, împreună cu îngerii, cu arhanghelii și cu toți sfinții, împărtășește ca să stea de dreapta Fiului tău și Dumnezeu. Și cu rugăciunea ta învrednicește pe toți ortodoxii creștini să viețuiască cu Hristos și cu bucurie locașul de îngerești să se desfăteze. Că Tu ești Doamne, mărirea celor cerești și ajutătoarea pământenilor. Tu ești nădejdea și folositoarea tuturor celor ce aleargă la Tine și cer ajutorul Tău cel Sfânt. Tu ești judecătoarea cea fierbinte către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, că rugăciunile Maicii mult pot pentru împlinirea Stăpânului. Și cu altarul mijlocire, îndrăznim să ne apropiem de Sfântul Altar, de Harul Preasfintelor și de viață Cădătoarelor Taine, deși suntem nevrednici. Pentru aceea și pe icoane văzând chipul Tău cel întru tot cinstit și pe cel a toții tău cu mâna ține, ne bucurăm noi păcătoși și cu milință căzând pe aceasta, cu dragoste și cu frică, o salutăm așteptând Doamne prin Sfintele și de Dumnezeu primitele tale rugăciuni, să ajungem la cele cerești ale vieții celei fără de sfârșit și să stăm fără de rușine în ziua judecății de-a dreapta Fiului Tău și Dumnezeului nostru, mărindu-L pe El împreună cu Cel fără de început al Tău, Părinte, și cu prea Sfântul și Bun.